Bine ați venit la prima ediție a zilei Facultății de Management în Producție și Transporturi. Primul lucru ce fac și eu, îmi dau păsare să nu ne deranjeze. Ne bucurăm că avem astăzi alături de noi oaspeți dragi. În primul rând, domnul rector al Politehnicii Timișoara, domnul Viorel Șerban, care este, între altele, și un cadru didactic de nădejde care predă la facultatea noastră și mulțumim foarte mult că și-a făcut timp și a venit astăzi alături de noi. Și avem alături de noi foști absolvenți ai facultății care în prezent ocupă diverse posturi de conducere în firme proprii sau firme ale altora mai mari sau mai mici și care să vă povestească din activitatea lor. Eu nu se prezint acum pentru că ulterior o să prezinte dânsii. Pentru ca să nu vă mai impacientez cu speech-ul de vot, am emoții, să știți, am emoții. Dau cuvântul domnului rector pentru deschiderea oficială a zilei. Stimați invitați, în primul rând sună ciudat microfonul, vocea, mi se pare ceva neclar aici. S-a obișnuit să vorbesc în sala asta fără microfon. Într-adevăr, eu cred că este un moment important și pentru facultate, dar și pentru Politehnică. Suntem în fața unei premiere. Să vedem ce se va întâmpla. Sigur că îi spuneam domnului decan că nu știu în mod deosebit ce ar trebui să spun decât și el ca și domnia sa. Bună ziua și bine ați venit! Și să trăiesc cu speranța că această acțiune va avea efectele pozitive, nu numai pentru facultate, ci și pentru Politehnică. Pentru că, cum prea bine știți, noi trăim vremuri complicate. În general, dacă discutăm și la nivel macro ce se întâmplă în lume, ce se întâmplă în sistemele educaționale din lume, ce se întâmplă în România, poate că acel cuvânt complicat este un cuvânt drăguț. Trebuie să schimbăm din temelii modul de a gândi, de a reacționa în fața acestor provocări și pentru aceasta e nevoie de cât mai multe informații, cât mai multe cunoștințe și e nevoie, în primul rând, de parteneri. În general, se spune astăzi și s-a introdus termenul de bună guvernanță, sau simplu guvernanță, care utilizează lucruri esențiale. Astăzi nu mai poți conduce un sistem numai raportându-te la sistemul tău intern și la ceea ce faci tu, dacă nu ții cont de așa numitele părți interesate. Care sunt părțile interesate pentru Politehnică? Sigur că în afară de ceea ce reprezintă educația și cercetarea, mediul comunității noastre, prin părți interesate înțelegem instituțiile publice cu care interacționăm și mai ales mediul economic. Ori astăzi nu poți să stabilești o strategie fezabilă în următorii ani dacă nu ții cont de toate aceste părți interesante de politica, cum spuneam, a bunei guvernanțe. Deci, și eu am venit aici și n-am să părăsesc sala până nu să ascult o parte din absolvenții sau o parte din cei invitați, și eu că majoritatea sunt absolvenți ai facultății sau a specializării, cum era la un moment dat coordonată de dumneavoastră, de profesorii departamentului și facultății de management, pentru că este foarte important să vedem modul cum percep ei actualmente și cum s-a raportat la o situație, cum spuneam eu, în care toate părțile interesate să aibă de câștigat. Eu cred că formula până nu de mult adoptată a mâinii întinse de către mediul economic să devină absolvenți și, în general, declarăm că suntem nemulțumiți de ei, că nu știu ce dorim noi să știe, trebuie exclusă din orice discuție. Lucrurile, așa cum vă spuneam,
sunt în continuă mișcare, sunt în continuă adaptare la ceea ce îți cere piața și la ceea ce îți poate oferi pentru piață. De aceea, orice, știu eu, idee, orice promovare unui concept este binevenită și de aceea cred eu că această întâlnire are cel puțin pentru managementul universității un rol esențial. Sigur, al doilea aspect este cel uman, cel sufletesc. Sunt aici studenți, nu? Din anii licență, am înțeles că și de la master, care, desigur, pot să asculte și să vadă emoția și experiența celor care au învățat pe bănci acestui școli și ocupă o poziție însemnată, care se datorează, desigur, atât calităților domnilor, dar mai mult ca sigur și școlii care i-a format. Și cred că această parte emoțională face bine și consolidează ceea ce ne dorim cu toții, că dacă facem un mic calcul, ne dăm seama că, excluzând orele de somn, de masă care sunt obligatorii, cea mai mare parte a vieții noastre o petrecem aici. Ori ar fi păcat ca această parte mare a vieții noastre să o petrecem numai și numai în tensiune, în relații importante și să ne gândim, așa cum spuneam deseori, că totuși viața e frumoasă și că merită a fi trăită ca lumea. Așa că, sub această cupolă a speranței, dar și a interesului pe care ne dorim cu toții să învățăm fiecare cât mai mult, vă urez încă o dată succes, vă urez ca această întâlnire să înceapă să se numească prima întâlnire și eu vă garantez că în următoarele două întâlniri voi participa. Mai departe, urez să se ajungă la 10, la 15, dar să mai multe de ori. Încă o dată, mult succes acestei întâlniri și trăiesc cu speranța că va fi o zi plăcută și de amintire pentru noi toți. De ce am propus colegilor să organizăm ziua MPT? Din mai multe motive. Primul, acum vreo 2 ani, am fost în vizită la o întreprindere mare, unul dintre sponsorii noștri și la mai multe manifestări și astăzi, și o să vă spun imediat care sunt sponsorii. Este vorba de Continental Automotive și am vizitat fabrica. La un moment dat, într-o mică pauză de masă, am venit vreo 15 ingineri de acolo să zică, bună ziua, domnule profesor, bine ați venit la noi, ce mai faceți, cum merge facultatea. Și atunci am zis, domnule, pe ăștia îi unește ceva. Îi unește proveniența din aceeași școală. Și erau toți veseli, zâmbitori și am vorbit cu directorul general care mă însoțea și mi-a spus că sunt niște ingineri deosebiți. Și a fost primul imbold. Al doilea imbold, la un banchet de sfârșit de an, împreună cu domnul director de departament, așa, după ce, așa, pe la 12 noaptea, am venit quasi studenți și ziceam, de unde sunteți voi? La MPT. Și atunci, MPT. Și a intrat în cap. Și zic, domnule, noi trebuie să devenim un fenomen care trebuie să ne diferențiem față de o facultate absolut normală, respectabilă, foarte bună, cu absolvenți foarte buni. Trebuie să fim altceva. Pentru că și profilul nostru, inginer economist, inginerie economie, este diferit față de profilul celorlalte facultăți din Politehnică. Și atunci am zis, când am concurat pentru funcția de decan, în programul meu, am pus ziua MPT, care este altceva de aniversarea de 20 de ani, sau cum o să fie de 25 de ani, sau de 30 de ani. Este o zi care se va serba între noi, cu prietenii noștri, cu absolvenții noștri, cu care ne mândrim, da? Și care o să vă arate ce a însemnat pentru ei școala, cum au reușit în viață, da? Să vă dea niște sugestii
foarte utile pentru dumneavoastră. Pe lângă asta am încercat să facem și ceva fan, să facem și competiții sportive, să facem și competiție gastronomică, pentru că avem niște fete foarte pricepute la treaba asta. De seară o să fie și parte de talente MPT, fiecare cu ce știe să facă, să cânte, să recite, să danseze, nu știu ce mai fi pe acolo. Și să se încheie o seară dansantă între noi. Asta a fost motivul pentru care ne-am adunat astăzi aici. Cum se cuvine să dăm sponsorului ce al sponsorii care ne-au facilitat această zi, care zic, sper să fie minunată, sunt Gardner. Avem domnul director de la Gardner, este alături de noi, în fața dumneavoastră. În pauză puteți să abordați direct. Avem Elba, avem Class Office, avem Retimul. Retimul Class Office o să îți la masă, o să spună mai multe. Avem Continentalul, BRD-ul, Best Foam-ul, Generale Asigurări și la tine n-am știu cum se numește. Nu Bian. Ok. O să scriu și tu spune mai multe despre treaba aceasta. Mulțumim! Sponsorul, nu știu, la Radu. La tine cum se numește? Firma, exact. Două grupuri, o să spună. El o să spună mai multe, dar două nu înțelegeți mai lucruri. Dacă când spuneți bunica, când spuneți Merlot, când spuneți Ildomo, înseamnă mai mult decât numele firmei. El are alte branduri. Dau cuvântul pe rând. Cu cine începem? Cu Ladies First? Aveți 10 minute să vă prezentați. Bună tuturor! Sunt Roxana Licără, mai exact Roxen, așa cum zic chinezii din actuala mea firmă. Am terminat MPT-ul în 2011. Pe partea de electro, asta a fost specializarea pe care eu am făcut-o. Când am ajuns acolo, primul meu job a fost de reprezentant de vânzări, bineînțeles. Cu surprindere am constatat că știu vânzări, datorită doamnei Izvăceanu. Știam piața, știam cum e prețul. După ce am trecut de această perioadă de reprezentant de vânzări, m-am dus în producție publicitară, marketing, consultanță de marketing, consultanță de producție publicitară. Cred că am văzut foarte multe firme în oraș care au făcut parte din colaborarea mea prin Gemini cu multinaționale. Toate multinaționalele apelau la noi. Ce se întâmplă acolo? Se făceau campanii de produs, se făceau campanii de eveniment, foarte multe campanii de mailing, de marketing digital, că toată lumea este obișnuită deja cu marketingul digital. Se lucra mult pe Facebook, LinkedIn, Instagram, se lucrau campanii offline, bannere, tot felul de obiecte promoționale date prin diferite campanii, diferite locații. Asta am făcut acolo timp de 5 ani de zile. După această perioadă, am avut plăcerea, uimirea și bucuria să particip la un concurs dat de cei de la ZTE, în care ne se solicita să facem pentru proiectul lor nuclear de telefoane noi introduse în România, să facem un proiect. Cum vedem noi toată această campanie de proiect, de marketing offline și online, de lansarea lor în România. E bine, spre surprinderea mea, am câștigat acest concurs. Iar cei de la ZTE m-au luat ca și manager de marketing inițial, până când proiectul a devenit o realitate. Iar în momentul de față sunt CEO-ul companiei, se numește Nubia România, Cybernetics Technologies, în termeni tehnici și juridici. Dar noi suntem cei care încercăm să aducem telefoanele chinezești în piața din România. Tot ceea ce vă pot spune este că ceea ce am învățat aici, piață, preț, unde anume te poziționezi, ce studii de piață trebuie să faci, management de proiect, management logistic, ce înseamnă să lucrezi noaptea cu chinezii și ce înseamnă să răspunzi tuturor cerințelor lor în timpul lor, deadline-uri și așa mai departe. Ei bine, toate s-au pus ca și bază aici. Ca să nu vorbim de calitatea produselor și de ce se întâmplă atunci când produsele intră în România.
și cu taxele de mediu și mai departe, cred că știe toată lumea. În momentul de față, aceasta este, cred că, cea mai mare provocare a vieții mele. Suntem la 6 luni de la lansarea în România. În momentul de față se vând mii de produse, nu pot să zic sute, dar încă mai avem mult în față pentru a prinde cei mai mari competitori ai pieței. Deși ZTE, firma mamă, este al 4-lea competitor la nivel mondial de telefoane mobile. Este prezent în România de mai bine de 5 ani, dar nimeni nu știe de el. Așa că de aceea au introdus Nubia, un alt brand, pentru a fi cunoscuți. Un brand premium, cum spun ei, așa cum este Honor pentru Huawei sau Samsung sau Apple. Bineînțeles că acele nume sunt foarte mari și mai avem multe de crescut. Dar echipa este foarte tânără, după cum vedeți, sunt foarte mică, am 28 de ani. Învățăm împreună ceea ce trebuie să facem, dar sperăm că trebuie mai bine. Și ca și cuvinte de final, aveți încredere în facultatea pe care o faceți. Aveți încredere în masterele pe care le faceți. Se învață lucruri foarte bune aici. Se face o experiență pe care eu nu o să o uit niciodată. Amintiri frumoase. Cu restanță, bineînțeles, că și eu am trecut prin ele. Tot ceea ce pot să spun este învățați, bucurați-vă de clase, pentru că o să vă priască, o să vă ajute. Spor! Mulțumesc, Roxana. Așa după cum ați văzut, a concurat cu alții, a câștigat, a ajuns CEO la nivel de România. Când ai terminat, Roxana? 2011, da? Deci, nu are 20 de ani de experiență în spate. Un produs al facultății noastre. Bună ziua, domnule rector, domnule decan, domnilor profesori, doamnelor profesoare. Mă bucur să fiu astăzi aici în fața dumneavoastră. Nu sunt public speaker de meserie, așa că o să am emoții și o să vă rog să mă scuzați. Mă numesc Vizidiu Claudiu, sunt un mândru absolvent al acestei facultăți. Am absolvit facultatea în anul 2002. După cum spunea și colega noastră, în timpul facultății am muncit foarte multe domenii, adică în foarte multe domenii am avut joburi scurte, dar nu am lăsat facultatea deoparte. Este foarte important să vă țineți de această facultate. Când eram student, ne strigau pe coritoare domnilor manager sau domnilor director, nu știu dacă vă mai strigă și acum, dar să știți că așa este dacă vă luați examenele și dacă învățați. Pe mine cel puțin m-a ajutat. Am să vă povestesc 2 minute mica mea experiență profesională după absolvire. În 2002 am absolvit. În 2005 am mers la bancă, am luat un credit și mi-am cumpărat o mașină care avea 18 ani când am cumpărat-o. O Dacia. Foarte mândru de acea Dacia. Cu acea Dacia am început un mic business care se cheamă Class Office în acest moment. De atunci până acum au trecut 15 ani. Cifra de afaceri pe business-urile care le conduc este undeva în jur de 2 milioane de euro. Ca și angajați, în momentul acesta am 85 de angajați. Eu nu numesc angajați, îi numesc colegi și respect și am colegi de când am început business-ul, de 15 ani am colegi în firmă, ceea ce este foarte important și dacă au stat atâta timp în firmă înseamnă că ceea ce facem bine și pot să spun că și partea de inginerie și partea economică
M-a ajutat foarte mult. Mai nou am început și mă implic în partea de construcții civile și mă ajută tot ce am învățat la facultate. Business-ul meu este axat pe mobilier office, structuri metalice, în principal mobilier. Da, emoții mari. Tot mai în frunte. Ideea nu e politician, da? E practician. Asta e diferența. Vă mulțumesc. Vă simt în dragii studenți și nu ne-a spus domnul Marian la început, spune-le să învețe, dar eu vă spun învățați, cum spunea domnul rector, trăim niște vremuri complicate, așa este, și ce văd în momentul acesta la tineri este că o parte din ei își doresc prea repede anumite lucruri. Porniți de jos, munciți, învățați și pot să vă spun din punctul meu de vedere că succesul este garantat. Vă țin buni, vă mulțumesc mult! Eu vreau să vă spun că o să fie și sesiune de întrebări și răspunsuri. Cine pune cea mai inteligentă întrebare sau are cea mai inteligentă abordare, da, va fi premiat. Primești un punct la examen. Asta e extra de la domnul. Asta e. Deci aia e bonus. Bonificare. Da? La restanța de MT, nu? Deja, da. Țineți minte acest lucru. O să avem partea a doua, când termină toți. Vedeți că nu vorbesc foarte mult. Ei au fost obișnuiți să facă, nu să vorbească. Da? Acum n-am nimic. Și politica este foarte bună, trebuie să avem acolo oameni de calitate, dar spunea un american, nu un român, către fiul său: fiule, tu în carieră n-ai reușit. Mare specialist nu ești. Mă zic că numai în politică poți să te realizezi. Bun. Următor. Te rog, Radu. Bună! Mă numesc Radu Iană și eu am terminat a doua promoție de studenți aici, în 96. Și pe vremea mea, primii 2 ani au fost în comun cu Facultatea de Mecanică. Eu am știut din anul întâi că vreau să vin la facultatea asta. M-a atras din start diversitatea de materii care s-a predat aici. Am învățat contabilitate, am învățat marketing, management, logistică, pe lângă toate chestiunile ce au ținut de inginerie. Și pentru mine personal, diversitatea asta de materii a reprezentat un mare avantaj pentru ceea ce am ajuns să fac mai departe, fiindcă eu, din facultate, totdeauna mi-am dorit să am o firmă mea, să fac afaceri și asta am ajuns să fac. Desigur, n-am fost cel mai bun contabil din firmă sau nu am știut marketing mai mult decât un specialist, dar am avut o bază, am înțeles ce s-a vorbit cu mine și când cineva mi-a dat un sfat, am știut să îl accept. Prima afacere pe care am făcut-o a fost cu materiale de construcții. Am avut o firmă de distribuție care a funcționat timp de 9 ani. La final, când am vândut-o, era cel mai mare distribuitor de materiale de finisaje din zona de vest. Aveam peste 100 de angajați și o cifră de afaceri de 14 milioane de euro. Ulterior am schimbat total domeniul, acum mă ocup de restaurante și firma pe care o dețin are 2 restaurante care se numesc Casa Bunicii, unul este aici lângă voi, are un restaurant care se numește Merlot, un restaurant care se numește Aldomo și este în Piața Unirii și încă o cafenea recent deschisă tot în Piața Unirii. Deci e o firmă mare, o firmă structurată, care nu poți să o conduci după ureche și cu care, pentru a obține rezultate, clar trebuie să fii un profesionist.
ca să fii un profesionist, trebuie să fii învățat, nu numai în facultate, dar și după. Imediat după ce am terminat școala, mi-am dat seama că oamenii câștigă bani în funcție de informațiile pe care le au în cap. Știi puține, câștigi puțin. Știi mult, câștigi mult. Astfel că plecând de la baza foarte largă pe care facultatea mi-a dat-o, m-am pus și am învățat după ce am terminat facultatea. Am învățat Excel la perfecție, am învățat baze de date. La toate firmele mele mi-am făcut programarea în Access, cel puțin la început, când activitatea nu era foarte complicată, dar am știut să fac. Am învățat tot ce înseamnă, tot ce ține de internet. Am învățat Google AdWords, am învățat publicitate pe Facebook, cum se fac aceste conturi de publicitate, cum adresez piețe și aici, sigur că mi-au prins bine cunoștințele de marketing, pentru că pe Facebook ai posibilitatea să-ți targetezi exact și să segmentezi piața după sex, după vârstă și așa mai departe. Deci, încă o dată, lucrurile cu care bagajul de cunoștințe din facultate mi-a prins bine și îl folosesc și în ziua de azi. De ce e important să înveți? Știu că sună așa destul de enervant și mie părinții îmi spuneau să învăț, probabil și voi vă spun părinții să învățați și așa mai departe. Dacă pleci din țară și n-ai învățat destul, acolo intri în competiție cu facultăți din străinătate, te bați pe niște posturi și dacă ești slab pregătit, nu vei avea succes. Dacă te hotărăști să rămâi în țară și ai învățat, ai un foarte mare avantaj și aici. De ce? Pentru că, și vă spun din perspectiva unui patron care face angajări, piața forței de muncă este la un nivel scăzut acum, din punct de vedere al pregătirii oamenilor. Iar dacă tu ai învățat, din start ai ieșit în evidență și poți să câștigi bani frumoși și aici în România. O să închei cu un sfat, cum spunea și domnul dinainte, trebuie să ai răbdare în carieră, trebuie să ai răbdare să ajungi acolo unde ți-ai propus. Nu poți să faci și să arzi etape pentru că risci să faci greșeli. E ca relația cu femeile. Trebuie să o iei pe rând. Nu poți să ajungi direct la sex. Încerci să faci chestia asta, riști să te oprești acolo. Și în carieră la fel. Trebuie să ai răbdare, trebuie să construiești. Ca și cu fata, trebuie să o scoți la restaurant, să te plimbi. Deci lucrurile cer timp, dar dacă le faci cu răbdare și păstrezi direcția corectă, ajungi unde trebuie. Eu vă doresc succes și vă mulțumesc. Când a venit vorbirea de Facebook, da? Unul dintre ziarele de astăzi, Ziua de Vest, a anunțat manifestarea noastră, a pus-o și pe Facebook. Ca să fim mai vizibil, vă rog, preluați de pe Facebook-ul Ziua de Vest pe Facebook-ul vostru, distribuiți-o ca să vadă toți prietenii voștri ce manifestare a avut loc astăzi. Da? Cu ocazia asta punem în practică ceea ce Radu a amintit mai înainte. Și, așa cum a spus, e foarte important să aveți răbdare. Da? Foarte important să acumulați cunoștințe. Foarte important să comunicați cu ceilalți. Foarte important să aveți determinare. Foarte important să aveți o rețea. Și vreau să spun că, din punctul ăsta de vedere, Politehnica și facultatea noastră are o rețea foarte dezvoltată de colaborare cu firmele din vestul țării și nu numai. Da? De asta, studenții de anul 3 pot să aleagă unde să-și facă practica de vară. Vin la voi, firmele își prezintă locurile de muncă pentru vară și voi alegeți. Ia întrebați-i acum 10-15 ani câte firme veneau. Nu veneau. Da? Voi trebuia să fugiți și să vă căutați. Acum s-a schimbat. Firmele vă caută pe voi. Este un mare avantaj. Dau în continuare cuvântul următorului. Bună ziua!
Mă numesc Radu Șimon și am absolvit această facultate în 2003. Eram cam non-conformist. Trebuie să recunosc că aveam unele înclinații spre anumite materii, pe altele nu, și cred că e și normal. Și în momentul de față am tot respectul față de întreg corpul profesoral, dar mai ales față de doamna profesoară Proștean, care a avut nebunia să-mi accepte lucrarea de licență, să mă coordoneze. Nu cred că ar mai repeta-o. Am devenit un corporatist, cum se numește ziua de azi. Inițial, cum spuneau și antemergătorii mei de la funcții de junior sau de început, când treptat. În mare am evoluat în două corporații cât de cât înfipte în media în piața locală. Am revenit la partea de materii studiate. Din nou revin la faptul că aplicabilitatea lor și adaptabilitatea, pentru că mai mult ca sigur din ce mi se povestea în pe parcursul cursurilor, era cu exemple din mediul real de afaceri sau de producție sau ce mediu mai evolua. Iar când am ajuns eu, sunau cunoscute unele aspecte, parcă era cel mai ușor, dar logica de funcționabilitate era în spate. Mi-a fost mult mai ușor să ies mai în față, să fiu văzut, vrând, nevrând, poate după comportament, poate după aspect, dar și mult după rezultat. Ce v-aș sfătui este să aveți mare încredere în voi, să studiați, pentru că vă ajută să vă descurcați mai apoi în orice vă doriți să faceți, pe plan personal sau profesional, că doriți să vă deschideți o afacere sau nu. Vă învață să vă descurcați în mediul destul de dinamic ce e în zilele noastre și acceptați sau urmăriți oportunități, inclusiv de internship, training-uri din companii, exact cum au spus și antemergători și foștii colegi. Piața muncii în momentul de față în zonă este destul de acerbă. Candidați sau viitori candidați sunt destul de pregătiți. Să fiu sincer, eu în momentul în care recrutez, Departamentul de recrutare de resurse umane are unul dintre punctele de filtrare, dacă se poate, să fie absolvent de MPT. Indiferent de poziție, dacă e la mine în echipă. Au avut puncte în plus, a fost chiar factor decizional în unele cazuri, unde erau mai mulți candidați cât de cât pe același nivel de pregătire sau de așteptare. Vă urez succes! Dar nu spune unde ești, că nu facem publicitate la filme, dar așa un pic. Unde ai fost și unde ești acum? Am lucrat în Alcatel, Lucent, pentru 5 ani de zile, într-un departament de Industrial Engineering și Supply Chain al prototipurilor de 4G, de fibră optică și așa mai departe. Ce vroiam de aici, din nou, dacă tot am atins punctul, lucram foarte mult cu echipe de cercetare-dezvoltare, din păcate non-românești, care, de asemenea, ajungeau la concluzia că partea de supply chain, logistică, industrializare, management de proiect, nu e foarte importantă. De multe ori, într-adevăr, oameni deștepți, cu studii multe, creau produse foarte bune. Dar în momentul în care
noi ne întorceam către ei și spuneam ca să-l produci te costă 80 de milioane de dolari și nu o să ți-l cumpere nimeni, atunci se scărpinau după a doua ureche. De aceea, într-un final, au înțeles că e important și acest aspect și deveneau colaboratori înrăiți și chiar eram consultanții cu banii, producția, livrarea și așa mai departe. Asta ar fi fost mare în Alcatel. În momentul de față conduc o divizie în Flextronics de servicii complexe logistice, de la negocieri până la livrări, warehousing și așa mai departe. Mulți clienți, bani mulți. Și așa mai departe. Vă urez succes, vă urez distracție, pentru că, evident, facultatea nu se poate fără. Balansați fiecare dintre de cuvință. Și baftă. Și sper să ne vedem care pe unde în curând. Mulțumesc încă o dată de invitație și mă bucur că revăd fețe plăcute și cunoscute. Radu a fost unul dintre cei mai non-conformiști studenți ai noștri. Până și domnul rector, când l-a văzut, și tu erai cu încă un coleg, cu Horia, tot timpul erați doi. Ai fost și bodyguard. A fost și Exact. Revenind sau completând, unul din profesorii pe care i-am avut mi-a spus odată în timpul cursului: te poți face remarcat dacă ești foarte bun sau ieși din comun. Foarte bun am spus. Un exemplu. Mai vorbim, puteți să puneți întrebări, gândiți-vă, v-am spus, cea mai smart întrebare ia premiu. Domnul primar, vă rog, avem și din administrație, și din politică. Acum, eu sunt minoritar aici, din seama. Cei din urmă au fost cei din tâi. Eu am absolvit în 1995, am fost prima generație a acestei facultăți. Ce am terminat facultatea, pentru că atunci societatea românească era într-o convulsie puternică, am mai făcut o facultate pe domeniul uman, respectiv facultatea de teologie, litere, limba engleză. Este foarte interesant după ce treci printr-o facultate tehnică, când treci în zona umană. Este interesant pentru că acolo învățam cursurile de la uman pe sistem logic. Le făceam schema logică la filozofie, era foarte interesant. N-am avut nicio treabă cu politica. Am lucrat în marketing la Bugieri, la uzina mecanică. Fiind o întreprindere de stat, nu se prea făcea marketing acolo, am fost foarte dezamăgit. Am trecut în zona administrației publice, m-am ocupat de proiecte. La un moment dat, cei din PNL aveau un candidat, mi-au propus mie și atunci am început și partea cu politica, pe care văd și aici că toată lumea are reticență. Dar vă spun ceva, este nevoie de management și în politică, pentru că faptul că nu avem rezultate și în zona publică se datorează și lipsei de profesionalism în această zonă. Și eu vă invit și pe unii dintre dumneavoastră să aveți curaj. Sigur că nu sunt bani mulți, este muncă multă, dar ai și anumite satisfacții. Eu cel puțin sunt primar de 12 ani la Bugieri, n-am avut niciodată o abordare politicianistă. Mi-a plăcut abordarea care am făcut-o în facultatea aceasta, respectiv țeluri, proiecte, termene, și această abordare m-a ajutat. Ce pot să vă spun? Anul trecut am avut revederea de 20 de ani cu colegii mei și dintre foștii absolvenți am observat că fiecare ne-am direcționat, ne-am așezat în zone foarte diverse. Cred totuși că fiecare dintre dumneavoastră are o șansă și această șansă depinde cum ți-o pregătești, începând din facultate și după ce termini facultatea, indiferent de unde activezi, poți să faci performanță. Eu vă urez tuturor succes și ziua aceasta
întâlnirea aceasta îl felicit pe domnul Mocanu. Cred că este, nu știu dacă ați mai făcut-o, eu prima dată când particip la așa ceva, dar mi se pare foarte interesant și aceste bune practici trebuie să le urmăm unii de la alții. Mulțumim domnului primar. Sunt în asentimentul dânsului când a spus că și în politică e nevoie de management, e nevoie de oameni cu caracter, e nevoie de oameni organizați. Pentru că politica, până la urmă, conduce această țară. Și dacă nu ne implicăm cumva în politică, ajungem să fim conduși de alte persoane care nu au cele mai bune intenții, care nu au cele mai bune cunoștințe în acest domeniu. Deci, departe de mine gândul să vă spun să nu vă implicați. Implicați-vă și schimbați. Dacă puteți în politică, dacă puteți profesional, dacă puteți oriunde, e nevoie de oameni de calitate peste tot. Da? Și așa cum ați auzit, să știți că n-au fost prelucrați. Domnul primar a venit acum, ați văzut, după ce am început, nu le-am spus ce să spună. Nu i-am zis, bă, să așa sau altfel, sau nu știu cum. Nu. Fiecare spune ce crede, da? Spune despre cum a evoluat în activitate, în carieră, cum l-au ajutat cunoștințele de la școala noastră, da? Pentru că noi suntem foarte mândri de școala noastră. Și vreau ca și dumneavoastră să fiți mândri de școala noastră, da? Și să mergeți mai departe, că prin dumneavoastră noi ne facem cunoscut numele. Nu putem astfel, altfel. Dacă sunteți oameni de calitate, și nivelul școlii noastre crește. Și nivelul profesorilor crește. Da? Și e foarte important acest lucru. Când bătălia pentru studenți de calitate este foarte mare. Vedeți, vin străinii să ne ia liceenii. Câte gârduri de universități sunt peste tot. Asta înseamnă că nu au suficientă resursă internă și vin și iau de la noi. Oare de ce credeți că vin să ia de aici resursa umană? Pentru că este de calitate, că altfel nu s-ar duce. Să fiți clari, să fiți siguri de acest lucru. Dau în continuare cuvântul domnului Pascu. Bună ziua! Mă numesc Dan Pascu, sunt absolvent al primei generații. Pe vremea respectivă se numea ISE, nu știu de ce nu pot să stau acolo pe acest punct. Pentru profesori, pentru... am avut ocazia să... cred că a fost o șansă, mai degrabă decât alegere. Puțin alegere, dar mai mult șansă, să pot să fac cursul acestei facultăți, întrucât eu am dat concurs de admitere în anul 1989. Pe vremea aceea se da concurs de admitere și era foarte dur. Cine nu promova, cine nu lua concursul de admitere, făcea armată, prin băiat. Da? Credeam pe vremea aia că dacă ai capacitatea, este și suficient, iertați-mă, să vede cam emoții. Fără o pregătire în spate, nu poți să performezi. Oricât de talentat ai fi, oricât de nativ ai fi, în orice domeniu, dacă nu ești pregătit antrenat, care înseamnă până la urmă 90%, restul 10% face diferența, nu faci nimic. Ei, eram pe care să nu fac nimic, am făcut mecanică, am ajuns să văd că în 92-93, din mecanică, inginerie, TCM, nu se prea putea trăi. Am văzut absolvenți care aveau mult mai multă capacitate și mult mai multă pregătire decât mine, fără locuri de muncă. O perioadă extrem de dificilă. Da? Și am zis ce să fac. Nefiind o persoană extrem de curajoasă, nu am luat decizia să o iau de la zero. Aș fi vrut eu să mă apuc de științe economice. Și am făcut următoarea mutare, cea mai sigură, mi se pare mie, cu cel mai mic efort, spre ingineria sistemelor de producție. Fără niciun fel de exagerare, chiar m-am felicitat, poate nu atunci, dar în ani, pentru alegerea făcută. Pentru că o combinație de materii tehnice, de materii de bază, de matematică, de analiză, da? De materii tehnice, inginerești, rezistența materială și alte lucruri care, în momentul în care le făceam în paralel aproape cu marketing, cu economie, cu contabilitate, parcă nu prea făceau sens, nu se potriveau în aceeași nivel. Da? Ulterior, în ani, pot să vă spun că am folosit aproape în mod egal, fără să-mi dau seama, toate aceste lucruri. Și în carieră, care, uite, că a depășit 20 de ani,
Am făcut consultanță de management în firmă de consultanță internațională. Am făcut audit, chestiune, să zicem, contabilă. E adevărat, am mai făcut și niște studii de contabilitate. Dar gândirea logică, abordarea structurată, managementul, lucruri învățate, fără detalii, e adevărat. După ce ai terminat ceva, uiți, nu mai știi. Ți se pare că n-ai făcut nimic. Dar lucrurile, abordarea îți rămân. Și oricând, mintea se duce, dacă mai ai și pasiunea să pui mâna pe o carte și să citești sau să te întorci înapoi de unde ai venit, lucrurile se rezolvă. Da? Am făcut consultanță, am făcut farm management, am fost director financiar și le-am făcut pe toate, uitându-mă tot timpul acolo unde cei care te etichetau de economist nu știau că tu ești inginer, cei care credeau că ești inginer nu știau că tu pricepi și partea cealaltă. Da? Nu vreau să spun mai multe lucruri, mi-ar face plăcere să interacționăm în partea următoare. Mulțumesc foarte mult! Dar n-a spus că a fost și colegul nostru o scurtă perioadă de timp, așa, a fost asistent la noi, a fost, unde ai fost? La Pricewaterhouse, da? Sau, cred că 15 ani. În prezent este director, nu îl jurați foarte tare, la Retin. Păi n-aveți de ce, asta zic și eu. Deci director la firma de curățenie a orașului. Înainte a fost la Ernst Rometrix, a fost director financiar. Mi-a spus să spună totuși și evoluția lor în carieră, pentru că este important să vedeți cum au trecut dintr-un post în altul. S-a terminat prima parte cu prezentarea fiecăruia. Acum aștept întrebări din partea dumneavoastră. Întrebări, clarificări, eu știu, cereți un sfat de la dânsii, poate n-ați înțeles ceva din ce au spus. Acum vă dau cuvântul dumneavoastră. Studenților, profesorilor, invitaților. Cu premii, v-am zis. Premii numai pentru studenți. Numai pentru studenți, nu. Numai pentru studenți. Da, eu... Doamna Procență. Da, am să spun câteva lucruri. Nu te-am recunoscut, deși ești non-conformist. Nu mi-am mai adus aminte. Probabil erai așa și atunci. Sunt deosebit de încântată. Dumneavoastră sunteți doar dintre cei... Sunteți câțiva dintre cei mulți care au ajuns pe posturi deosebite în viața de după facultate. Într-o universitate absolut conservatoare, cu mulți bărbați ingineri, a fost destul de greu să implantez o nouă facultate. Trebuie să fiu sinceră însă că au fost spirite elevate în senatele universitare, între cei, chiar și cei de vârsta ENA, care au spus, domnule, e exciting, poate este ceva interesant. Sigur, astăzi, când totul este gata, e foarte ușor. Este ca și când te duci să mănânci mâncarea gata preparată. Când tu tai cartofii și te murdărești și faci de toate, până mănânci te-ai săturat. Știți că gospodina nu mai mănâncă la final. Așa mă simt ca o gospodină care la final nu mai mănânc. Mă bucur foarte mult de desert, însă, să sunteți un desert. Unii aveți emoții, mie îmi place când vă văd că aveți emoții, pentru că școala și podiumul academic trebuie să vă dea emoții. E o mare plăcere să-ți aduc aminte, pentru toți personal, ca om, vă felicit și să nu uitați niciodată de unde ați plecat. Politehnica, din casa noastră politehnică și cea mai frumoasă încăpere, MPT. Eu cred că MPT un fenomen, indiferent cum îi spuneți, a apărut în peisajul academic și s-a multiplicat în țară, ceea ce este foarte important. Sunt 32 de universități în România care au specializările noastre. Eu întotdeauna la anul întâi când spuneam, nu contează cu ce medie ați intrat, certamente sunteți cei mai deștepți că ați ales MPT. Și pentru asta
pe dânsii de acolo îi felicit oricum pentru izbânda în viață. Asta fac eu și toți dascălii. Vrem să fiți cei mai buni, pentru că sunteți mândria noastră și dumneavoastră reprezentați viitorul. Știți că prezentul nu există. Cronos și-a mâncat. Deci sunteți viitorul. Vă felicit foarte mult, dragi absolvenți, bătrâni deja, cu ghilimelele de rigoare. Sunteți foarte tineri și eu personal vă mulțumesc pentru cuvintele deosebit de frumoase la adresa școlii. Nu uitați însă, Facultatea de Management are 20 și un pic de ani, 21 de ani, ca facultate, iar Bologna s-a înființat la 1400 și nu mai zic mai mult. Deci mai avem, vreau să ne întâlnim și peste 500 de ani. Da. Popa Horea precis îl găsiți, pe mine nu. Dar pe Popa Horea... Fără microfon. Vedem dacă reușesc. Cred că se aude, da? Acum mulți ani, în aprilie 1990, nu eram în această zonă, eram în facultatea de mecanică. Ține microfonul totuși, mai bine în spate. Da? Dar nu prea aproape, ca să... Pregăteam admiterea. Deci era premieră națională. Trebuie să recunoaștem că nu noi am inventat ingineria și managementul, ci americani. Asta s-a întâmplat prin 1908, prima corporație, și industria americană a fost creată de acești ingineri și manageri. Știam ce au făcut americanii. Nu eram în necunoștință de cauză ce trebuie să facem. Ca urmare, plan de învățământ l-am putut dezvolta în Facultatea de Mecanică, pentru că acea facultate avea o deschidere spre inovare și în faza în care am pornit, am realizat comparabilitatea planului de învățământ cu facultățile de pe plan mondial. Evident că efortul care l-am făcut în acești 27 de ani a fost deosebit și avem o satisfacție formidabilă că reușim în acest moment să generăm un nou ciclu de coeziune. Probabil că dacă ne fortificăm în zona lumii, lumii înseamnă solvenți, pe toate canalele de comunicare, vom putea să generăm un număr mai mare de evenimente în acest domeniu, astfel încât să fim o forță puternică la nivel al Politehnicii Timișoara. Repet, am avut noroc extraordinar cu rectorii acestei universități, pentru că toți au înțeles valoarea inovării noastre, ne-au sprijinit și în continuare ne sprijină, ceea ce este singular în România. Niciuna din politehnici nu a reușit să-și dezvolte o facultate de acest gen și să promoveze dezvoltarea acestui domeniu, cum s-a întâmplat la noi. Deci trebuie să mulțumim în mod deosebit domnilor rector și domnule rector pentru sprijinul excepțional care ni-l acordă și pentru înțelegerea pe care o realizează în legătură cu zona noastră. Evident că dacă vrem să progresăm, trebuie să vedem lanțul generațiilor. Suntem aproape de o generație, nu? Doar 30 de ani. O generație înseamnă că în curând generația numărul 1 a zonei noastre, inginerii și manageri, trebuie să se dezvolte în paralel cu generația următoare. Această chestiune este fundamentală. Dacă nu reușim să facem împreună ca cei care sunt după generația 1 să fie cu mult mai bun decât generația 1, evident că progresul nu poate avea loc. Eu aș vrea să-i felicit în mod deosebit pe colegii noștri în ingineri și manageri care au reușit să ne dea o imagine excepțională a succesului lor și în același timp felicit pe toți colegii care sunt de față, studenții în această sală sunt tot colegii noștri în meserie și sperăm că împreună, fortificând coeziunea noastră, vom reuși să îmbătățim și să creștem mai mult ingineria și managementul la Politehnica Timișoara. Vă felicit și vă doresc mult succes! Mulțumesc!
Hai, studenții. Întrebări. Nu aveți nicio întrebare, nimic. Te rog frumos. Hai, sus. Stai acolo, că dau cu microfonul. Bună, eu mă numesc Andrei Arache și am o întrebare pentru domnul Cubunica. Mulți dintre noi venim la facultate de management, da? Și ne gândim că vreau să mă fac șef sau ceva. Și pentru cei care ar dori să urmeze calea antreprenorială mai mult, nu știu, cum ți-a venit ție prima dată ideea să-ți începi afacerea cu materiale de construcții și după cum ai zis, gata, asta e suficient, trec la altceva, trec la restaurant. Deci, cum ți-a venit ideea asta? Spuneam, eu din timpul facultății am știut că vreau să-mi fac o afacere. Bineînțeles, nu știam ce. Ideea asta a încolțit în mine, deoarece la momentul respectiv a apăruse ziarul Capital în România. Era ceva unic, mi s-a părut extraordinar. Citeam fiecare săptămână publicația respectivă, erau articole despre afacerile din țara noastră, despre afacerile din străinătate și pur și simplu citindu-l, mintea mea visa că într-o zi poate voi ajunge și eu să fac acest lucru. Cum am ajuns să fac să vând materiale de construcție, apoi să mă ocup de restaurante, nu are mare importanță. Importanța are că am știut că vreau treaba asta și am avut răbdare, lucrul acela de care vă spuneam mai devreme. Dacă ai răbdare, faci lucrurile în mod corect, oportunități apar în jurul tău. Cu materiale de construcții a apărut un prieten care a zis hai să vindem buxele lavabile de la Dufa. Aveam un Ford de sport, le căram în portbagaj, deschideam ușa cu codul pe la câteva magazine, am cărat marfă și așa afacerea a crescut. Ulterior am avut oportunitatea să o vând, pentru că cineva a dorit să o cumpere și am vândut-o. Partea cu restaurantele iar a venit tot așa, ca o oportunitate care mi s-a oferit. Dar îți dai seama, vânzând materiale de construcții, fiind inginer, să ajung să produc mâncare și să am un restaurant. A fost o schimbare foarte mare. Și atunci mi-am comandat de pe Amazon, din state, câteva cărți despre managementul restaurantelor, pe care le-am citit și am aplicat în practică ce am citit acolo. Deci, din nou am ajuns să învăț. Și învățarea asta continuă și până ziua de azi. Aș dori și Claudiu să spună, dacă tot e antreprenor, cum de a venit ideea? În primul rând, emoțiile de care spunea doamna Isvercean datorează faptului că sunt multe persoane care le cunosc în această sală și înainte să răspund la ce a spus domnul Mocanu, nu abandonați, nu renunțați. Este foarte important, mă leg și de cuvântul răbdare. Când am dat examen la această facultate, în primul an, cu brio, am căzut primul. S-a tras linie și am fost primul picat în al doilea an, când am dat din nou la această facultate, m-am înarmat cu răbdare, am studiat, am intrat al treilea, eram 7 pe un loc și timp de 5 ani am avut bursă. Nu am fost premiat de nota 10, 8-9 cred că a fost media, dar am lucrat toți cei 5 ani de facultate. 2 ani de zile am lucrat noaptea la un butic, noaptea viveam, ziua veneam la facultate, mai mult să iau în pauze, dar nu am renunțat la școală în favoarea bănuților. Când ești student, n-ai nevoie de bănuți ca să mergi în excursie, să mergi la mare, să mergi la munte. E foarte important partea de distracție, dar e și mai important faptul că ceea ce studiați voi vă ajută absolut în viață. Când fac partea de interviuri,
cum spunea și colegul, faptul că vin absolvenți de MPT, am colegi în firmă care sunt absolvenți de MPT, este un filtru, într-adevăr, dar al doilea filtru este discuția cu acel absolvent. Și se vede, vă spun, se vede foarte clar un student care a studiat sau un student care nu a studiat. Într-adevăr, materii mai plictisitoare, materii mai interesante, dar toate la pachet vă ajută să gândiți în viață. Scurt, într-o idee, am început să vând mobilie. La un moment dat nu mai mă puteam baza pe furnizorii care produceau acel mobilier din cauza neseriozității, din cauza lipsei calității și am început să produc acel mobilier. Când am închiriat o hală, am adus câțiva meșteri, am angajat meșteri, am deschis hala, era hala goală. M-au întrebat unde sunt utilajele. Am zis, aici o să avem utilaje. Au crezut în mine și acei meșteri și acei colegi și între timp am achiziționat utilaje, inclusiv pe fonduri, am adus utilaje în companie și în momentul de față producem acel mobilier de care vorbeam, lemn masiv, palm. Mulțumesc mult! Mulțumim! Alte întrebări? Așa, să nu fie unul, după aia dăm premiul. Bună ziua, numele meu este Iasmina Mănărescu și sunt anul 3. Pentru domnul Claudiu am o întrebare. Care este cea mai mare încercare sau cel mai mare impediment de-a lungul carierei și cum ați reușit să-l depășiți? Cum v-au ajutat cunoștințele să-l depășiți? Mi-a furat o întrebare care am vrut să răspund la toți 6, dar am luat-o, corect. Ce mai mare impediment? Impediment. Gândiți-vă fiecare, că e important. Ne gândim timp de 3-4 ore și până la răspuns. Au fost, cel puțin în cariera mea profesională, au fost multe. Unul care vine acum a fost destul de greu de trecut. Anii 2008-2009, cu binecunoscuta criză economică, a fost o luptă acerbă ca să nu dăm oameni afară. Nu știu dacă e de menționat sau nu, am reușit să repoziționez pe alte posturi, nu am pierdut niciunul, în alte departamente și datorită pregătirii și calităților. După cum spuneam, au fost multe, dar acesta îmi vine în minte. Impedimentele pot fi considerate de fiecare persoană mai mari sau mai mici. Un altul hilar ce îmi vine în minte, dacă mi se permite, era în Alcatel. Un client a cerut certificare ISO 26000. Bine, o facem. Nu existau companii sau persoane acreditate pentru acest ISO. Nimeni nu știe despre ce e vorba, au venit din State, Irlanda. A fost, poate nu chiar impediment, a fost o activitate puțin șocantă. Am fost și puțin pregătit, am zis, ce poate fi? Bine, spune 283 de întrebări, răspund și plec. Acel ISO se referă la social environment. Printre primele întrebări au fost unde e toaleta pentru gay, travestiți. Apoi m-a dat afară din sală, am luat angajate de ale mele și le-am întrebat cât de des te hărțuiește șeful, colegii și așa mai departe. A fost un impediment neașteptat. Ce vreau să subliniez aici e impedimentele totdeauna vor veni, unele sunt mai mari, unele sunt mai mici, dar să vă pregătiți cât de cât proactiv pentru a trece ușor
respect. Adică, fiecare, e chiar o întrebare care e mai deosebit. Da, cred că în zona asta, administrației publice locale, cel mai mare impediment este rezistența la schimbare. Cum zicea și doamna Izverceanu, în general, când vrei să faci schimbări, sistemul se coagulează împotriva ta. Și vedem că România este o crasă lipsă de performanță și, în general, oamenii sunt tentați să spună că nu se poate face ceva și sunt doctori care îți spun că nu se poate. Nemții au o vorbă, gibt's nicht, geht nicht, adică nu există, nu se poate. Și cred că asta trebuie să vă ghideze pe toți, adică să, cel puțin noi care generăm schimbare, să fim pregătiți la o astfel de rezistență, cei care lucrăm în mediul, să zic, mai mult românesc. Probabil în firmele corporatiste este mai ușor. Este un mediu mai prietenos. La noi avem această problemă, plus a doua că ne lipsește motivație. E foarte greu când lucrezi cu oameni demotivați să faci performanță și asta este un alt element prin care este o lipsă și pe care o simțim noi cei care lucrăm în zona aceasta. Deci pregătiți-vă să fiți marginalizați dacă vreți să faceți ceva. Dacă nu vreți nimic, nu aveți nicio problemă. Dacă vreți să faceți ceva și vă propuneți lucruri, pregătiți-vă să fiți rezistenți. Vreau doar să adaug impedimentele de călesc. Mulțumesc, doamna profesor Izverceanu. Sincer, n-am avut probleme nicăieri după aceea. Da, dacă am călit. La ceva, mulțumesc. Sper, doamna Izverceanu, că procedați și astăzi la fel cum ați procedat și cu noi. Nu, recunosc că între timp m-am finisat. De asperități. O provocare de-a lungul carierei profesionale a fost acel moment când am trecut de la un angajat în firmă, adică eu timp de un an de zile, poate mai bine, am fost singurul angajat în firmă, centram, apăram. Când a trebuit să-mi aduc colegii mei în firmă, acolo a fost o provocare interesantă. Nimeni nu este mai bun decât tine și ai impresia că nu o să facă lucrul care îl faci tu, ceea ce este fals. Dacă aduci colegi de la MPT, sigur ai șanse ca business-ul să crească. Și o altă mică provocare în business este când treci de la acel antreprenoriat, îți vine o idee, mai ai un prieten lângă tine, începi, ești nebunit de ideea care o ai, pui suflet, pui trup, dezvolți acel business. Partea de manageriat, după acel antreprenoriat, este foarte importantă când business-ul se așează și de fapt atunci încep să vezi problemele, încep să vezi cu ce te confrunți, care sunt cerințele pieței și, într-adevăr, tot ce am făcut în facultate ne-a ajutat. Mulțumesc! Ai avut un impediment în sensul ăsta? Da, am avut și am în continuare. Pentru mine, cea mai mare problemă cu care mă întâlnesc în afaceri și în afacerea de acum este lipsa de forță de muncă calificată. În momentul ăsta, eu am în firmă 21 de posturi vacante pe care nu reușesc să le ocup cu oamenii disponibili acum în Timișoara. Atât calificați cât și necalificați. Da. Da. Cel mai mare impediment este faptul că sunt femeie. Din păcate, vreau să spun asta pentru că a fost o lovitură și pentru mine.
Întregul concurs și întregul proces de recrutare al CEO-ului Nuclia a durat timp de 6 luni de zile. Eu eram cea mai tânără, mai erau alte 5 femei. Nu eram doar din România, erau și colegi de mei din Germania, de la ZTE. Cea mai grea întrebare, deci după ce acest proces se termină, am rămas doar 4 oameni. Eu eram singura femeie, restul erau bărbați, ingineri, cu toate că și eu accept și mă simt un inginer, lucrez în Telecom acum. Ultima întrebare din interviu, toate interviurile se țineau noaptea, se țineau pe Skype, toate concursurile erau noaptea, cu chinezii. Ultima întrebare din interviu cu CEO-ul ZTE de la firma mamă din China a fost: de ce tu consideri că ești cea mai bună pentru acest post, să te ocupi de acest proiect? Tocmai pentru că sunt femeie. Când a auzit acest lucru, mi-a zis că în China lucrurile se desfășoară total diferit. Femeile nu ocupă poziții de management, nici de cum de CEO sau de director general. M-a întrebat ce este diferit la piața din România. Și am zis că suntem o piață în plină dezvoltare, sunt o femeie care are experiență în marketing, iar ei, la început, de asta au nevoie. De cineva care să fie creativ, dar în același timp economic și inginer. Asta a fost întrebarea la care am răspuns și confirmarea a venit a doua zi, adică la 4 dimineața ora lor și dimineața pentru mine omul de lucru în România. Asta a fost cel mai mare impediment. În China lucrurile nu sunt ca la noi. Acolo femeile nu sunt atât de bine văzute ca la noi. Managementul este absolut în unanimitate masculin. Deci sunt o femeie care lucrează doar cu bărbați. Ăsta a fost cel mai mare impediment și este în continuare. Sunt de acord. Trebuie să ne apreciați foarte mult. Dificultăți, impedimente, putem să le spunem cum vrem, fac parte din viața de zi cu zi. Sigur că unele sunt mai mari, altele sunt mai mici. După câțiva ani de zile tindem să le punem alte priorități. Și în viață, și în profesii, indiferent care ar fi, mai ales în management, trebuie să fii pregătit și să accepti că oricând se schimbă ceva. Câteodată îți place schimbarea, altădată cu siguranță nu. Trebuie să o tratezi ca un fapt, să-i găsești soluții, să fii dispus să pierzi, să nu-i găsești soluții, să treci mai departe. Mulțumesc. Alte întrebări, vedeți ce răspunsuri interesante primiți? Nici nu vă închipuiți dacă nu puneți întrebări. Alte întrebări. Eu am întrebare de rezervă, să știți, dar vreau de la voi. Mie nu trebuie, cred. Nimeni nu are nicio întrebare. Hai că pun eu una, tot așa la toți cei 6. Cum ați împărcat viața profesională cu viața de familie? Cât a fost de dificil? Ați primit sprijin sau nu ați primit sprijin? Și cum ați reușit până la urmă? Iau de la dreapta, de la stânga, de unde? Hai, continue. Trebuie să recunosc că eu sunt unul dintre exemplele voastre. Nu am împăcat-o. Încă fac multe greșeli, deși știu că trebuie să existe un echilibru. De cele mai multe ori nu-l obțin. Dar încă mi-am propus să întâlnesc. Ești însurat, nu? Sunt însurat, am copii. Și încă lucrezi, nu? Și încă... Abia început să lucrez. Da. În privința asta am lângă mine un om care nu este român. Mă sprijină tot timpul, este antreprenor, deține un grup de firme. Mă sprijină în absolut toate deciziile. Cu el mă consult cel mai des în ceea ce privește luarea deciziilor. Deci în momentul de față este împăcat 100% și 24 din 24. Avantaj. Da. Nici eu nu am reușit să împart cele două aspecte ale vieții. Nu am răspuns la întrebarea cum s-ar putea face lucrurile astea, pentru că nu văd cum pot să performez în toate deodată.
În momentul în care îți deschizi o afacere, ești foarte implicat, nu lucrezi până la 4, lucrezi până seara, te gândești că hai un an, acum trebuie să trag tare, să mă lansez, după aia stai că m-am lansat, acum trebuie un an să trag tare, că nu știu ce oportunitate a apărut. Și după câțiva ani în care ai zis că numai anul ăla trag tare, ai tras vreo 5, vreo 10, ai tras mai slab pe partea cealaltă, pe partea cu familia și lucrurile astea nu au cum să se vadă, cum să nu se vadă. De asta vă spun că trebuie să fiți conștienți că nu aveți cum să faceți, sau majoritatea, să zic, uite, nu să ai o excepție, dar părerea mea este că nu ai cum să faci 100% ambele aspecte și trebuie să luați o decizie în cunoștință de cauză atunci când vă lansați în ceva. Sunt însurat, am doi băieți de 9 și de 11 ani și pot să zic că sunt un bărbat fericit. Am o familie deosebită. Într-adevăr, la început lucram noaptea, scoteam cote, tot ce pregăteam materiale de acasă, de la birou și dacă nu ai înțelegere din partea partenerului, când faci un business privat, nu poți să-l faci. E foarte, foarte adevărat. Din punctul meu de vedere, am avut tot sprijinul din partea soției și primii ani, într-adevăr, cum spunea și Radu, sunt foarte dificili într-un business, deoarece muncești, nu se văd rezultatele. Dar acum pot să zic că ușor mi-am stabilit niște paliere de lucru și încerc să fiu și lângă familie. Eu provin dintr-un mediu care nu e antreprenorial, deci poți la un moment dat să te rup. Din punctul meu de vedere, având în vedere că și partenera are cam același program, devin înțelegător față de partener și să adaptez programul în așa fel. Devii, din punctul meu de vedere, mult mai eficient după ce fac copii și știi să prioritizezi lucrurile în viață. Până la o anumită vârstă, căsătorit sau nu, partea mea, cariera profesională a primat, dar ulterior se balancează cu vârsta de obții și alte poziții, alte responsabilități, vezi altfel viața de familie, fiecare își așează, după cum crede mai bine, viața personală și profesională. Nu cred că există aici un sfat sau doar exemple personale. Da, așa cum vă spuneam și mai la început, eu am avut și o perspectivă umanistă și asta mi-a dat un echilibru și în ceea ce înseamnă familie, deci sunt căsătorit, am 3 copii. Cred că lucrurile trebuie să meargă în paralel și probabil fiecare facem alegeri, carieră, viață personală. Este important să le avem pe amândouă, pentru că orice sistem, fie cât de performant, este format din oameni și fiecare om are nevoi personale și are nevoie de o împlinire personală și atunci trebuie să fim atenți, din punctul meu de vedere, la ambele lucruri, că asta ne vor da satisfacție cu adevărat să ne împlinim atât în plan profesional cât și în plan personal. Am o scurtă completare când m-a referit la mine și am spus că nu am reușit, nu înseamnă că ne-am încercat. Deci eu am 3 copii și 2 foste neveste. Deci sfatul de încheiere este să nu vă asociați cu soția. Mai există? Te rog. Bună ziua, mă numesc Bălan Misa și sunt student
am o întrebare pentru doamna Ruxel. Care este cel mai mare sacrificiu pe care l-ai făcut ca să vă învăluiești? Cel mai mare sacrificiu. Cred că au fost 4 zile, 3 nopți nedormite, în care am verificat absolut tot ce se putea online despre politica Chinei. Atunci când trebuia să am ultimul interviu, aceasta a fost totuși un sacrificiu transformat într-o oportunitate și informații foarte importante pentru mine, pentru că am studiat absolut tot. Ultimii 20 de ani ai Chinei, să văd exact cum este managementul companiei mele. Compania din care eu fac parte, India face parte, este companie de stat. A trebuit să învăț ce înseamnă legislația la ei, ce înseamnă trading-ul cu România, ca să pot să răspund la întrebările din ultimul interviu. Deci pot să spun 4 zile non-stop, am visat, aproape că începeam să învăț chineză. Deci ați văzut, Radu și-a comandat cărți cu Amazon, da? Roxana a învățat pe internet. Asta înseamnă că trebuie să știi limbi străine. Țineți minte acest lucru, da? Limba română e normal. A doua limbă engleză e absolut normal și acum vine și a treia limbă. Da? Poate fi chineza, poate fi rusa, poate fi altă limbă, da? Dar este un mare avantaj. Deci, țineți minte. Dar nu puteți. Eu mor când întrebă cineva, limbi străine engleza, ce nivel mediu? Păi, hai să vorbim în engleză. I am... dar eu înțeleg, zice, eu înțeleg. Păi, a înțelege nu înseamnă avea nivelul mediu la engleză. Deci, atenție foarte mult. Mai există vreo întrebare? Da, pentru toți, pentru toți. Acum se zic la domnul rector. Deci, dacă dânsul nu... Am avut multe, nu știe să ne prioritizeze costul de față. Mai este cineva? Vă dați drumul. Bună ziua! Mă numesc Băla Monica, sunt anul 3 și am o întrebare pentru toți invitații. În prezent, dacă ați fi să fiți iar studenți, la cum s-a dezvoltat facultatea, ați repetat această experiență de a fi din nou studenți aici? Întrebarea este foarte interesantă. Categoric ar fi una dintre opțiuni. Nu mi-am pus niciodată întrebarea dacă ar fi să iau de la capăt ce aș face, dar categoric, chit că am muncit probabil 3 sferturi de cariera profesională strict într-o zonă economică, n-aș face o facultate economică, asta vă pot spune sigur. Da, răspunsul este da. Eu inclusiv acum îmi caut fostele cursuri, să zic așa, pentru calitatea produselor. Atunci când intră produsele în România, nici nu aveți idee câte telefoane și intervenții și așa mai departe, cei cu produsele astea chinezești, unde sunt visurile lor, unde sunt taxe de mediu, unde sunt absolut toate actele. În momentul de față pot să zic că le știu pe de rost, știu exact ce lipsește, când lipsește, unde și la ce vamă. Deci pe mine m-a ajutat foarte mult facultatea asta, inclusiv logistica, ca să nu mai vorbim. Când vine vorba de logistică, China-România e o adevărată poveste. Deci da, aș face-o cu drag, aș fi mai atentă, aș învăța mai multe, aș pune mai multe întrebări și cred că aș învăța la mai multe materii și discipline decât la câte am învățat. Ca toți de aici și am avut preferințele mele. Răspunsul e da, și în cazul meu, și așa cum spunea și doamna dinainte, aș fi mai atent la ceea ce mi se predă și ceea ce se învață la cursuri, pentru că stând și privind în urmă, îmi dau seama că atunci când am pierdut bani, atunci când am făcut greșeli, mi-au lipsit niște cunoștințe pe care, dacă le-aș fi avut, aș fi făcut lucrurile mult mai bine.
preda. Vorbea mai devreme colegul de non-conformist și aș putea să zic despre această facultate care are o mică componentă non-conformistă datorită deschiderii profesorilor și datorită seminarilor. La momentul când eu am făcut facultatea, stăteam cu gura căscată la ce spunea doamna Isperceanu, domnul Dupța, la seminar, domnul Mocanu am făcut masterul în logistică și când am venit primele ore la master am rămas șocat de modalitatea de abordare, să venim cu știri economice la cursuri, deci cu totul diferit decât un curs normal. Nu știu cum se predă în alte facultăți, dar răspunsul meu este da din toate punctele de vedere. Și în cazul meu, da, poate chiar de mai multe ori, dacă stau să rememorez. Nu știu dacă m-ar mai primi. Și eu aș răspunde tot așa, da, pentru că este o zonă care te îndeamnă la provocări. Managementul poate fi tot timpul ceva foarte interesant, m-au atras tot timpul lucrurile noi și cred că sigur aș alege în continuare același domeniu. Așa a fost și atunci și dacă toți suntem la sfaturi, valorificați fiecare secundă din perioada asta, pentru că tot ce veți acumula acum va fi baza formării dumneavoastră din viitor, chiar dacă sunt și chefuri și ne-au plăcut și nouă, dar școala trebuie să fie școală, pentru că nu veți vă mai întâlni cu anii aceștia niciodată de aici încolo. Deci, cam asta a fost prima activitate a noastră de astăzi. Câștigătorul o să dăm după pauză, ne înțelegem cu colegii care au fost nominalizați. Mai este cineva? Scuze. Aș avea o ultimă întrebare. Bună ziua! Nicoleta mă numesc și aș dori să vă... Nicoleta Sere, sunt anul 1 și aș dori să vă întreb pe rând care a fost cel mai mare eșec și ce ați avut de învățat din urma acestuia. Mulțumesc! Mulțumesc! Pe scurt, dacă ați avut, dacă n-ați avut, până n-am avut. Nu-mi dau seama acum. Probabil au fost mai multe, nu știu care a fost cel mai mare. Sigur sunt și eșecuri, o să le avem fiecare. Important este să putem trece peste ele, să avem capacitatea să le depășim. Nici mie nu-mi vine în cap acum un eșec major. Probabil n-aș fi aici dacă aș fi avut. Exact ca și antevorbitorul meu, important este să treci peste orice, optimist, ce e trecut, e trecut, ce e în față, e în față. Nu cunosc acest cuvânt. Eu am luat niște țepe cu cecuri false când vindeam materiale de construcție. Da, eu am luat țeapă de la transportator. Și marfa, când vine în telefoane, vine milioane de euro. Le-am găsit până la urmă, ne-a acoperit asigurarea, dar se pare că a fost cel mai mare eșec. În momentul de față, și acum, telefoanele sunt din Rusia. Asta este. Bine că nu ați găsit. Cred că eșecurile sunt și, evident, remarca nu mi-aparține locul de unde poți să înveți cel mai bine. În primul moment ai poate reacția și spui nu sunt eu de vină, nu mi s-a întâmplat mie, nu era cinstit să mi se întâmple. Dar după ce trece puțin timp, îți găsești cu siguranță partea ta de, mai spune bine, de participare la acel eșec. E foarte important să înveți din asta. Au fost multe. N-aș vrea să detaliez în chiar public, dar au fost multe eșec. Nu știu dacă am învățat din toate, dar nu ca din mine. Sper.
Vreau în primul rând să le mulțumesc invitațiilor de astăzi pentru faptul că au acceptat să vină aici, pentru discursurile deosebite pe care le-au avut, pentru faptul că n-au uitat de unde au plecat și cred că v-au dat suficiente sfaturi, da? Care să vă călăuzească în activitatea dumneavoastră viitoare. Și aveți aici în față niște modele. Luați-le în vizor, gândiți-vă la ele, luptați pentru ca să ajungeți și peste un număr de ani să fiți și dumneavoastră invitați ca să spuneți evoluția din cariera noastră profesională. Să știți că mi-a fost foarte greu să alegem invitații. Am încercat să fie o diversitate mare, din organizații diverse, poziții diverse, experiențe diverse, ani diferiți de absolvire, pentru ca să vedeți că, așa cum a spus și doamna profesorul Zvercean, avem istorie, da? Avem deja absolvenți de 20 de ani, că avem și prezent, avem și absolvenți de 6-7 ani, care au reușit în viață, au reușit să ajungă cu o poziție managerială, sau la nivel de România, e o treabă foarte importantă, da? Și că aveți toate oportunitățile la dumneavoastră. Așa cum spunea Napoleon, fiecare soldat are bastonul de mareșal în traistă. Așa și dumneavoastră aveți bastonul de manager, sau de antreprenor, sau de primar, sau de ministru, cu dumneavoastră. Numai nu știți acum. Dar e la dumneavoastră. Trebuie să-l șlefuiți, trebuie să-l aranjați, da? Pentru ca peste câțiva ani să scoateți în față, să ieșiți în fața tuturor, să arătați că dumneavoastră sunteți respectiva persoană, pentru respectivul post. Programul știți. În momentul de față facem o scurtă pauză. Urmează și studenții să se producă, să vedem ce studenți deosebiți avem noi, ce au făcut studenții. La programul știți, pauză și ne revedem la 12 și 15 minute. Mulțumesc!